Bun, hai să vedem dacă iasă ceva. Turometru, poziție, da, acum e motorul rece. Deci ceva de genul ăsta se vede noaptea. Astea ceasurile de bord, dar nu prea se văd. Că na. Nu prea se văd. Na, hai să ies un pic și pe lângă mașină dacă e vorba. Într-un fel s-aude că un trabant. E numai pe poziție acum. Deci cam așa funcționează turometru. Și merge bine, că l-am cumva testat. Iluminarea din bordul ăsta e cum e. Cam asta e.